Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea săptămână a acestei prime luni de vară, luna lui iunie. Mai precis, perioada cuprinsă între 15 până pe 21 iunie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, cum să nu pot începe lecturile mele fără a le mulțumi tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți și vă arătați sprijinul prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și gândurilor voastre bune, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez încă o dată bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Bun, dragii mei, haideți să vedem cam care este energia acestei perioade de timp pentru voi. Acum, haideți să vedem ce anume va pune lucrurile în mișcare. Ce planetă va pune lucrurile în mișcare? Încercăm și așa. Și bineînțeles să vedem cum se va manifesta această energie. În ce formă și cum se va manifesta. Bun. Haideți să și vedem. O energie de foc, cum se poate altfel? O energie de foc temperată, să spunem așa, un pic de lună, și cu energia feminină de Gemeni. Ce îmi spune acest lucru? E o perioadă cu energie foarte activă, sunteți orientați foarte mult pe acțiune, pentru a face lucrurile cu foarte mult entuziasm și trebuie să vă spun că ce vă va ajuta în această săptămână este instinctul. Cumva lucrurile se vor pune în mișcare prin emoție, prin memorie, prin instinct, prin tipare din trecut, da? Prin posibil o influență a trecutului, a rădăcinilor voastre, de unde voi proveniți și pe de altă parte această energie feminină de Gemeni îmi vorbește de anumite fluctuații emoționale pe care, și chiar și mentale pe care le puteți avea în această săptămână, în care situațiile oarecum sunt schimbătoare, imprevizibile. Voi sunteți schimbători și imprevizibili, mai ales în reacții, în comunicare. Sunteți mult mai libertini când e vorba de relație. Aveți o mare, dar și sensibilitate foarte puternică în ceea ce privește trădările. Puteți accepta anumite greșeli, dar desigur nu trădarea. În această săptămână e posibil ca unii dintre voi chiar să aveți și vreun lună Venus sau poate vreun ascendent, de ce nu, în Zodia Gemeni. Așa că este o săptămână în mare parte în care entuziasmul nu vă lipsește, desigur veți fluctua, acum sunteți bine, acum poate nu sunteți tocmai bine, mă refer la partea asta emoțională mai mult, în sensul că apar ușoare schimbări de atitudine sau ceea ce poate ieri ați fi acceptat din partea cuiva, săptămâna aceasta nu știu eu cât de bine veți accepta. Așa că
destul de capricioși, cu multe schimbări de umor. Știți cum veți fi în această săptămână, dragilor? Voi veți ierta decât acele greșeli pe care posibil le-ați fi făcut și voi. Deci dacă voi veți conștientiza, dom'le, asta am făcut-o și eu, n-am cum, sunt ipocrit să nu iert lucrul ăsta. Dar în rest, când e vorba de trădări, aici nu există, cum să spun eu, dacă vă simțiți trădați, mai ales sentimental, nu este cea mai bună săptămână pentru cei care vor să o facă. Iar schimbările voastre de umor, într-adevăr, pot complica anumite situații. Haideți să vedem acum ce ne spune tarotul, ce vine pentru voi, dragilor din Berbec, în săptămâna 15-21 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un arcan major pe partea asta a muncii. Ia să vedem ceva important și surpriza. Ceva important, dragilor, pe parte profesională, ceva care vă redă speranța, dar haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog. Clarificăm, te rog, cavalerul de cupe. Clarificăm cavalerul de cupe. Clarificăm 3 de monede. Stați așa. Stați așa, că s-au încurcat aici. Clarificăm 8-ul de cupe. Pe cei singuri, pe cine vreți voi să lăsați în urmă? Ia să vedem. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun. Haideți să vedem. Avem un pic. Am devenit, făcea un zgomot, să auzea un zgomot, nu știam de unde. Bun. Dragii mei, haideți să vedem. Pe partea asta a muncii avem arcanul major Steaua, zodia Vărsător, clarificat cu un 2 de bâte. Dragii mei, se pare că e momentul ca voi să analizați niște opțiuni, să luați niște decizii vis-a-vis de direcția unui plan, unui proiect. Ori că vi se oferă 2 colaborări, ori că cumva vă cam pregătiți pentru a începe ceva important, ceva care vă dă speranță, care vă dă optimism sau care este una din dorințele voastre cele mai stringente, cele mai importante. De ce? Se pare că unii dintre voi veniți după o perioadă destul de dificilă la muncă, apare probabil, nu știu, ori 2 oferte mai bune, ori o situație care se îmbunătățește, ori că vă găsiți voi un job mai potrivit sau ceva care îți va aduce o anumită satisfacție și în felul acesta voi vă recâștigați încrederea în propriile voastre abilități, începeți din nou un proiect posibil personal sau vă puteți implica în activități care chiar vă plac cu adevărat. Nu știu, proiecte creative, activități care ajută oamenii posibil. Apare această implicare și este ceva care vă redă speranța.
și vă face să ieșiți din, cum să spun eu, din această zonă, să zicem, să vă pregătiți de acțiune. Pe partea bănuților, avem un cavaler de cupe, zodii de apă, rac pe scorpion și lumea. Interesant, acest cavaler de cupe se clarifică cu un arcan major. Și aș spune că e un anumit proces. Cineva care, sau ceva mai degrabă care se termină, sau o călătorie importantă care aduce o ofertă importantă pentru voi, o propunere importantă. Cavalerul de cupe pe partea asta banilor îmi vorbește de mai mult de câștiguri legate de, nu știu, vânzarea unor obiecte de artă, servicii în domenii creative. În general ne vorbește de niște bani care vă aduc nu doar satisfacție materială, ci și sufletească. Niște bani posibil veniți de departe. Un câștig venit de departe, o propunere care poate să-ți aducă un câștig venit de departe. Lumea în această situație, aș spune că ne vorbește de ceva care se stabilizează, un venit care se stabilizează, este ceva constant, care vă poate ajuta, poate, nu știu, să faceți vreo economie sau, pur și simplu, cum am mai spus, un proiect profitabil. Un proiect profitabil care vă ajută să vă folosiți cumva banii într-un mod cât mai eficient și e posibil să vină o recompensă, o realizare, nu știu, dintr-o investiție, dintr-un proiect creativ, așa cum am mai spus. Sunt propuneri interesante care pot veni de la niște zodii de apă sau pur și simplu nu e obligatoriu neapărat să fie zodii de apă. Cert este că în urma încheierii, vânzării posibil al unei proprietăți, a ceva ce voi aveați, să primiți o propunere. Uite, eu cumpăr cu tare lucru de valoare, asta este cât pot să-ți dau. Da? Ceva de genul ăsta. Mergem mai departe. Pe partea relației avem un 3 de monede clarificat cu un as de spade și justiția. Foarte interesant. Dragilor, voi în sfârșit aveți parte de o recunoaștere. O recunoaștere în urma flării, poate, a unui adevăr, în urma clarificării unor lucruri în relația voastră. Este ceva foarte important pentru că se clarifică cu acest arcan major și au existat posibil și anumite consecințe la, nu știu, discuții pe care ați fi putut să le aveți în incinta cuplului. Cert este că se caută un echilibru, se caută să se împartă cumva cât mai echitabil responsabilitățile în incinta relației voastre. Posibil să fi avut discuții deschise, posibil să fi traversat în miezul relației voastre prin anumite probleme și chiar a fost necesar să se găsească aceste soluții echitabile, dar numai printr-o conversație sinceră, prin claritate, prin discuții care să clarifice cu adevărat problemele. Ați avut o conversație, spune, decisivă, unde posibil să se fie aflat și lucruri care nu s-au știut și aici depinde de voi foarte mult. Se pare că voi veți decide până într-un final să continuați împreună.
după această discuție decisivă. Deci decideți să continuați împreună, să mai dați, să spunem așa, probabil încă o șansă. De ce spun acest lucru? Asul de spade, să știți, dragilor, că o spadă are două tăișuri. Deci ori spui gata până aici, ori, bine, uite, hai să mai încercăm o dată. Dar din câte văd eu aici cu treiul de monede, aș spune că veți încerca să colaborați, să vă sprijiniți și cred că ori vă ține împreună un proiect comun, ori pur și simplu veți începe să luați decizii împreună, să vă planificați viitorul. E o săptămână în care, din câte văd eu aici, se poate consolida o legătură, dar nu doar prin vorbe, ci prin acțiuni practice și concrete. Și asta se vede foarte mult, chiar dacă voi sunteți un pic așa mai azi e bine, mâine nu prea. Vă cam schimbați așa din cauza acestei energii feminine de Gemeni, dar se pare că se decide totuși să continuați la relație împreună. Avem aici o schimbare la care pentru cei singuri acum v-ați gândit foarte mult și ați decis, domne, știi care-i treaba? Eu dau prea mult, nu primesc poate prea puțin sau deloc. De ce? Avem un doi de monede și judecata. Voi tot ați oscilat. Probabil ori într-o relație din trecut, ori la o persoană din trecutul vostru, dar în același timp mai avem o monedă, deci mai avem un factor unde voi ați încercat să împăcați așa și una și alta. Dar până la urmă se pare că la ceva se va renunța. Veți face o schimbare radicală, veți renunța la ceva, ați încercat să fiți cât mai flexibili, dar se pare că aveți parte de o trezire, cei singurei, și ceva anume rămâne în urmă. O persoană anume, o relație la care poate ați mai sperat. E un moment în care voi se pare că ați evaluat ceva din trecut și v-ați învățat lecția. Ați văzut ce ar fi putut merge, ce nu, și ați luat o decizie, și aici este un lucru mare, o decizie conștientă. V-ați impus, ca să spunem așa, domne, știu pe viitor ce am de făcut. Iar, desigur, doiul de monede este, nu știu, ori că ați încercat voi să jonglați între două persoane sau între două șanse de relații cu persoane diferite, sau una era o persoană diferită, iar cealaltă ceva din trecut. Cert este că luați hotărârea, ori renunțați la amândouă, cert este că renunțați la această flexibilitate. Asta cu siguranță. Adică nu prea se mai poate, ca să spunem așa. Avem nebunul la surpriza săptămânii, alături de un paj de bâte, 6 de bâte, se clarifică de fapt, și un 5 de bâte. Foarte multe bâte. Dragilor, eu aș spune că surpriza vine în mare parte, dați dovadă de o maturizare la primirea unei vești. E un paradox aici. Voi ați avut o altercație, să spunem așa. Ori o altercație cu cineva, un conflict ceva, ori poate chiar cu voi. Și se pare că veți primi într-adevăr o veste bună, aș spune. De ce? Pentru că avem 6 de bâte, care îmi vorbește totuși de o recunoaștere, de o realizare, de o apreciere, care o aduce acest paj de bâte. Ori o altă zodie de foc, la fel ca și voi, Berbec, Leu sau Săgetător, ori voi primiți în mod direct această veste
Și ideea asta de a începe un nou drum, de a-ți asuma niște riscuri, nu va fi una așa negândită total. Adică veți da dovadă de un pic de maturitate. Există curiozitate, există... Cred că vă va veni sub forma unui mesaj această veste vis-a-vis de un conflict sau de ceva care pe voi vă intriga foarte tare. Vă veți arunca cu nebunul aici într-o, să spunem așa, într-un nou început. Veți fi, cum să spun, doritori să explorați ceva nou în viața voastră, dar nu oricum. Adică vă veți asuma totuși, eu încep, dar stai puțin că eu sunt pățit, mai. Adică dați dovadă de un pic de maturitate, chiar dacă intrați în, nu știu, afacere nouă, job nou, relație nouă, indiferent ce se poate atașa de orice domeniu al vieții, voi nu veți mai face chiar așa legați la ochi și veți fi un pic mai atenți. Nu extraordinar, dar începutul e început. Nu e acel nebun care se aruncă în prăpastie fără să se uite unde. Haideți să vedem și ce mesaj au îngerii pentru voi, dragilor, pentru această nouă săptămână. Și îl avem pe Pahaliah, care spune așa: Pahaliah poate să te ajute cu conversațiile dificile. Caută pe cineva pe care de multă vreme l-ai evitat. Aici probabil că există o legătură, degeaba nu apare mesajul ăsta. Există o legătură și probabil că în următoarea perioadă, poate după această săptămână, această persoană va avea un rol. Din mesajul acesta eu văd că sunteți de fapt îndrumați să căutați acele persoane sau acea persoană cu care voi ați avut niște conversații nu tocmai plăcute și pe care în ultimul timp ați cam evitat-o, tocmai din cauza, posibil de aici se trage, tocmai din cauza acestui lucru, da, ați evitat-o, dar sfatul îngerului Pahaliah spune așa: caută pe cineva pe care tu l-ai cam evitat. Ai cam evitat să ai o conversație, un dialog. De ce? Știți cum sunt nebănuite, sunt căile Domnului. Probabil că va avea un anumit rol la un moment dat. Bun, dragii mei, cam aceasta este lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și nu uitați, până la următoarea noastră revedere, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas.